Sunetul motoarelor începe să răsune în Alexandria, deoarece începe RSB Rally Ride Trophy. Suntem alături de Noris Măgeanu, președintele Federației Române de Automobilism Sportiv. Da, așa e. E început de campionat în România. Noi ne vedem prima oară în cadrul ăsta, în contextul ăsta, în 2026. Așa că eu îți urez ție, că ești lângă mine, un an extraordinar în care să ai numai prezentări și comentarii foarte bune de etapă. Sportivilor din Rally Ride multă baftă astăzi și mâine. Astăzi la 6 începe, este startul festiv. Mâine zi de competiție. Le urez multă baftă. Îi felicit pe organizatorii pentru ce au făcut aici și fie ca acest weekend să fie un început de bun augur pentru 2026. Ce remarcam cu panoul ăsta extraordinar de competiții pe care le are Federația, oriunde avem o bucată de asfalt, oriunde avem un petec de macadam și unde nu avem drumuri și ne facem, cum e cazul off-road-ului, suntem la înălțime și asta mi se pare foarte fain. Păi, de altfel, asta este caracteristica noastră, că acolo unde sunt drumuri suntem cei mai rapizi și acolo unde nu sunt drumuri facem. Este un fel de slogan al nostru și așa se și întâmplă datorită sportivilor, echipelor lor, mecanicilor, cluburilor din care fac parte, care duc greu poveștii astea. Tot fenomenul, iată, crește, e din ce în ce mai vizibil și are această reprezentativitate extraordinară pe zona asta de trasee, de automobilism, de educație rutieră, de responsabilitate în trafic, de performanță. Suntem aici, suntem acasă. Suntem la RSB Rally Ride Trophy și ce remarcăm chiar în spatele nostru, cel mai nou afiliat club, BXC Motorsport, susține puternic această competiție. Cum vezi, iată, tot timpul vin cluburi și vin oameni noi alături de sportul pe care îl îndrăgim atât de mult. Da, după adunarea generală care a avut loc acum 2 săptămâni, sunt 245 de cluburi membre în cadrul federației, tot mai multe, creștem de la un an la altul și apariția de noi cluburi, de noi organizații, de noi echipe care, iată, fac performanță. Echipa asta se vede, arată bine, arată seriozitate, implicare. Este clar un echipaj care se va lupta la titlu anul ăsta. Suntem pregătiți și suntem exact acolo unde ar trebui să fim, deoarece prima etapă a campionatului național de Rally Ride 2026, ei bine, și-a dat startul din inima Alexandriei, mașinile mergând către o probă specială ideală pentru această competiție, RSB Rally Ride Trophy, profitând de relieful superb al județului Telorman și aducând o aventură pe cinste, ei bine, așa cum trebuie făcute lucrurile când vine vorba de Rally Ride. Cele mai bune echipaje ale claselor TH Auto benzină sau diesel, SSV, RR2 și Promo s-au luat la întrecere pe un traseu ce a fost umed pe parcursul întregii zile de concurs, asta însă nealterând spectacolul, derapajele controlate fiind la ele acasă în cadrul RSB Rally Ride Trophy. Navigația a fost și ea una extrem de importantă, navigatorii având serios de lucru pentru a ghida calea celor mai buni piloți din Rally Ride-ul românesc. Eu vin direct în discuție. Costel Cășuneanu și cu
Doru Vraja. Costel, ce s-a întâmplat acolo unde pare că ați rămas un pic opriți? Cum a fost proba per total pentru voi? Păi am făcut o pană, am prins o piatră, eram primii și cu 10 km înainte de finish am luat o piatră foarte mare, am evitat fața, dar am luat-o cu stânga spate și am spart cauciucul și am mers până undeva unde am putut să ne dăm deoparte ca să putem fi depășiți. Am făcut pana, pentru prima dată am făcut o pană la mașina asta, așa că ne-am și antrenat. Să vedem de acum încolo, abia începe distracția, ne-am obișnuit. Asta voiam să zic, îl întrebam și pe Ștefan, ce crezi că a fost mai greu? Proba asta sau următoarele treceri? Virajele sunt cele mai grele, deoarece nu se oprește mașina, trebuie să încetinești cu 300-400 de metri înainte, că altfel n-ai nicio șansă să iei virajul. Ai mult succes pe mai departe! Mulțumesc! Că bine ai venit, Ion Alexandria, bine ai venit la RSB Rally Ride Trophy. Bine v-am găsit, mă bucur că am ajuns și noi la Alexandria. Eu anul trecut, din păcate, n-am reușit să vin, a venit Mircea cu Bogdan, exact cu mașina asta. Între timp a fost un campionat lung anul trecut și s-a finalizat cu Cristi Cociș, care a reușit să achiziționeze mașina de la Mircea, să îi facem câteva modificări, să-i dăm o nouă imagine și am zis să o luăm campionatul ăsta cu prospețime și să o ducem până la capăt, așa, regulamentar, cum trebuie. Pentru tine însă, ca și navigator, ce înseamnă să vii alături de un pilot care nu are atât de multă experiență în această disciplină? Băi, e o provocare, dar până la urmă sunt aici să-l ajut să performeze și să-și ridice nivelul cât de mult și să facă multă performanță, să dea Domnul să stăm în sportul ăsta cât de mult, să se îndrăgostească așa cum am îndrăgostit și eu și să facem treabă, ce mai. Care e secretul pentru a ajunge să fii parte din fenomenul ăsta? Secretul? Show up. Just show up. Niciodată nu știi cu cine o să ai o discuție sau să ai o întâlnire, o strângere de mână care duce aici. Care e rolul tău? Ce faci de fapt acolo în dreapta? Că poate sunt oameni care nu cunosc destul despre Rally Ride și ne poți povesti câte ceva. Da, rolul meu e destul de încercat, în sensul că eu trebuie să fiu atent și la mașină, trebuie să fiu atent și la pilot, dar cel mai important, evident, trebuie să fiu atent la traseu și la ceea ce îmi spune roadbook-ul, pe unde să o luăm. Ce să zic? Nu e ușor, nu e greu, dar e frumos. Ploaia nu s-a oprit deloc pe parcursul competiției, iar asta nu a făcut lucrurile mai ușoare pentru echipaje, însă după două probe spectacol, ei bine, câștigătorii RSB Rally Ride Trophy 2026 sunt Alex Filip și Mircea Macarie, ce s-au impus după un rid fantastic având pe un Can-Am Maverick X3. Aceștia s-au impus și în cadrul clasei side-by-side, fiind urmați în clasament de către Ștefan Bălsănoiu și Eduard Georgescu, respectiv de către Gheorghe Barbu și Mihai Mustea. Am avut parte de un rid hotărât din partea tuturor echipajelor, la promo, victoria revenind localnicilor Ion Sfinteș, respectiv Marin Enache, spectacolul, așa cum spuneam, fiind la el acasă, iar două dusteruri de asemenea aflându-se pe podium în această competiție. Vă lăsăm cu noi imagini ale acestei competiții, vă lăsăm cu eroii locali pe cadrele noastre și vă mulțumim tuturor pentru că, iată, ați fost parte din prima etapă a campionatului național de Rally Ride. Imaginile vorbesc de la sine și nu putem decât să ne bucurăm de acest sport atât de frumos. Da, v-ați murdărit rău. Poftim? V-ați murdărit rău. Un pic, așa. Așa e modelul aici, la Alexandria.